Eu sunt Mihnea, fac kickbox de 3 ani și astăzi o să-ți arăt cel mai bun echipament preț-calitate pe care eu l-am putut găsi. Primul lucru, mănușile. Când îți iei prima pereche de mănuși, vrei să-ți iei de 12 sau de 14 în funcție de câte kg ai. Dacă ai mai puțin de 70 de kg, eu îți recomand să-ți iei de 12 și dacă ai păstă, eu îți recomand să-ți iei de 14. A doua chestie, fașe și trebuie neapărat să fie roz. Neapărat să fie roz. Bine, și de 4,5, că dacă nu-ți de 4,5 îți protejează mâna mai rău. 3. Protecția dentară. Dacă nu aveți aparat, cel mai important când vă uitați să vă luați protecție dentară e că să fie cu gel, adică să se facă în apă. Fiindcă există și proteze care nu se fac deloc, dar alea nu sunt destul de bune, fiindcă nu sunt mulate după dinții voștri și șanse mari să vă cadă din gură. Și dacă aveți gardă în gură ca mine, e mai nașpa, ori o să vă luați numai pe partea de sus o proteză specială care o găsiți pe Knockout, ori o să vă luați și sus și jos, tot o proteză specială de care am și eu și am făcut clip cu ea. Al patrulea lucru, tibierele. Tibierele care vi le arăt eu acum, le am și eu și îmi plac foarte mult. Le folosesc cam de vreo 3 luni și n-am avut nicio problemă cu ele. Când vă uitați la tibiere, e foarte important să aveți un metru de croitor sau ceva, să vă uitați după mărimi, fiindcă aici nu e ca la mănuși, nu e nivelul de căptușoară, e pur și simplu mărimea ca să-ți încapă tibiera pe picior.